Bună ziua, sunt Claudiu, bine ați venit pe canalul meu. Ne aflăm în solar, suntem pe data de 1 septembrie 2021. Este prima zi de toamnă, practic, și tocmai de aceea m-am gândit să facem o listă cu plantele pe care, să fac o listă cu plantele pe care le-am cultivat la mine în grădina anul acesta și să vorbesc în detaliu despre fiecare. Prima dintre acestea ar fi salata. Am plantat anul acesta undeva la 3 tipuri de salată: salată verde, clasică, salată roșie, creață și salată iceberg. Toate acestea au crescut surprinzător de bine la mine în grădină și nu am avut probleme cu ele. Am pus compost la rădăcină, iar distanța dintre ele a fost undeva de 20 de centimetri, distanța dintre rânduri și distanța dintre salate. Ce vă pot spune este că voi continua să plantez și anul viitor aceste legume. Ideea este că am observat că melcii nu atacă la fel de mult salata roșie ca pe cea verde. Următoarea legumă pe care aș dori să o menționez este ceapa. Ceapa am observat că este la fel atacată de melci. Mai ales frunzele de la ceapă sunt pe placul melcilor. Am plantat cepele undeva la 15 cm departare una de alta și la fel și între rânduri. Recolta a fost foarte bună din punctul meu de vedere. Am plantat undeva la 12 metri pătrați de ceapă și a fost plantată în pământ. Pentru anul viitor voi căuta să o plantez pe un pat înălțat. De ce? Pentru că anul acesta am avut probleme cu inundațiile și parte din ceapă pot să zic că s-a stricat din cauza faptului că apa a băltit în locul unde am avut plantat această ceapă. De aceea am și scos-o timpuriu. Aceeași situație am întâmpinat-o și la usturoi. Ce aș vrea să menționez la aceste două legume este că pe timpul iernii acestea au fost acoperite cu pânză de agril. Am făcut niște arcade metalice pe care am pus pânză de agril și acest fapt le-a ajutat ca să pornească foarte puternic în primăvară și să dezvolte foarte bine. Următoarea legumă pe care aș dori să continui este cartoful. Cartoful, am avut foarte multe probleme anul acesta și una dintre ele este, bineînțeles, melcii, care i-au atacat frunzele. Dacă vă aduceți aminte, de pe o tulpină de cartof am cules într-o seară 150 de melci și nu aș dori să mai plantez anul acesta cartofi în grădină, atâta timp cât pot să mă cumpăr de la piață și aș vrea să cultiv în locul ei o legumă mai valoroasă. Aici vorbesc de ridic roșii, vorbesc de țelină, vorbesc de gulii sau orice altceva pe care eu îl consider mai valoros ca și cartoful. Cartoful mi se pare foarte, nu știu, nepotrivit pentru grădina mea în momentul acesta. Aș prefera în locul lui să pun orice altceva. Deci, anul viitor cu siguranță voi renunța la vadul de cartofi, nu voi mai pune cartofi, poate îi voi pune, nu știu, să zic, în niște vase, dacă voi avea niște vase potrivite pentru creșterea acestora. Ca să continuăm, aș vrea să vă zic despre vărzoase. Aici vorbesc despre brocoli, despre conopidă, despre varză și despre gulii. Acestea sunt foarte bune, am să le cultiv și anul viitor. Ideea este că anul acesta am avut foarte multe probleme cu ele. Ele au fost cultivate în pat de compost, au dezvoltat foarte bine dacă vă uitați pe filmările mele, până într-un punct când au fost atacate de melci, după care au fost atacate de musculițe albe, după care au fost atacate de omizi și infecția a fost majoră, ajungând într-un final în toamnă de la o cultură de, să zicem, nu știu, 100 de bucăți, am ajuns să am undeva să colectez la 10 bucăți, deci o pierdere de 90%. Pentru anul viitor voi lua niște măsuri, voi căuta să le plantez
tot pe vaduri, dar vadurile le-am micșorat, le-am făcut de 70 de cm. De ce? Pentru a le putea acoperi cu plasă de insecte, cum există cea de la ferestre pentru țânțari. Acea plasă voi căuta să o pun pe aceste vaduri și să mă protejez astfel varza și vărzoasele, tot ce voi cultiva acolo, de aceste insecte, cum ar fi fluturii, musculița și de melci. Ce adevărat, voi căuta și alte soluții pe parcurs. Continuând, aș vrea să vă spun niște legume la care nu am întâmpinat niciun fel de problemă și de care am fost foarte mulțumit. Aici vorbesc de ridichi negre, vorbesc de sfeclă roșie, vorbesc de dovlecei, vorbesc de ridichi roșii și morcovi, țelină, păstârnac. Toate acestea le voi cultiva anul viitor într-o cantitate mult mai mare decât cea pe care am cultivat-o anul acesta. Nu exclud apariția unor dăunători și la acestea, dar anul acesta eu nu am avut probleme cu niciun dăunător la ele și tocmai asta m-a încurajat ca anul viitor să plantez cât mai multe din aceste legume. Voi continua cu cele care se plantează în solar. Aici vorbesc de castraveți, vorbesc de vinete, vorbesc de ardei, vorbesc de tomate. Cele care se plantează în solar sunt mai pretențioase, de aceea le-am lăsat la urmă. Aș vrea să încep castraveții. Castraveții nu am întâmpinat foarte multe probleme în acesta, s-au mânat foarte repede, ce este adevărat, dar sunt obișnuit cu această moană și de aceea pun 2-3 rânduri de castraveți. Timpurii, asta înseamnă undeva în aprilie, undeva la sfârșitul lunii le plantez rândul 2 și undeva la sfârșitul lunii august plantez rândul 3 de castraveți, în solar, bineînțeles. Ce să vă zic despre castraveți? Da, am plantat soiuri, am avut rezultate foarte bune, le-am plantat la fel compost la rădăcină, s-au dezvoltat foarte bine. Ce am observat, ca și dăunător, sunt atacați de către ploșnița verde, pardon. În rest, nu am observat alți dăunători până acum în solar care să îi afecteze. Continuăm cu ardeiul. Ardeiul a fost ardeiul capia și ardeiul gogoșar pe care l-am plantat la mine în solar. Nu numai în solar, le-am plantat și afară. Aceștia s-au dezvoltat foarte bine în solar până în punctul în care a trebuit să-i recoltez. Am recoltat mare parte din ei, după care am descoperit că a apărut ploșnița verde, care mi-a atacat și mi-a solidificat, oarecum decolorat. Haideți să vă arăt că am și chiar aici lângă mine un ardei care este afectat de, vedeți? Nu este culoare roșie, este o culoare verzuie, gălbuie, ceva de genul acesta. Așa arată un ardei afectat de ploșnița verde. Acești ardei i-am căutat și i-am cules, cum ziceam, cât mai repede, tocmai pentru a nu-i lăsa prada acestui dăunător. Ce am mai văzut, am mai găsit și viermi uneori în interiorul lor. Nu știu dacă este vorba despre tuta absoluta sau despre alt tip de vierme, omidă. Încă nu am cercetat foarte bine acest lucru. Continuăm cu vinetele. Vinetele, iarăși, pot să zic că nu am avut probleme în afară de ploșnița verde, care din păcate atacă cam tot. Ce pot să vă spun la vinete? Că dacă le puneți compost la rădăcină veți observa o dezvoltare foarte bună a acestora și a tulpinii acestora, cât și a fructului. Se dezvoltă foarte repede și foarte bine tulpina și fructul acestuia. Anul acesta, din păcate, zona unde am plasat eu solarul nu este o zonă în totalitate însorită de dimineață până seara. Este o zonă care este însorită undeva până în ora 2-3, după care este umbrită. Vedeți, eu acum mă aflu în umbră, cu toate că sunt în solar. Și în partea de spate a solarului se vede o dâră de umbră. Este în jurul orei 3, deci imaginați-vă că de la ora 3 deja 3 sferturi din solarul meu este în umbră. Se află în umbră.
Ce vreau să vă zic despre vinete? Că rodul a fost unul foarte bun, voi continua să le plantez și anul viitor aceste vinete, tot la fel în spațiu acoperit și afară, am văzut că și afară se dezvoltă. Ideea este că anul acesta nu am apucat să am grijă foarte bine de ele, dar vă recomand ca vinetele să le plantați și afară, mai ales dacă aveți o zonă însorită, plantați-le direct acolo, veți avea cu siguranță rezultate foarte bune la aceste vinete. Iar în cele din urmă este roșia care consider că anul acesta a fost cea mai problematică. De ce? Pentru că a fost atacată de cei mai mulți dăunători. Am început primăvară cu invazia de melci, când i-am găsit și pe tulpinele roșilor, cu toate că se spuneau că nu, aceștia nu vor veni la roșii, i-am găsit pe tulpinele roșilor mâncând din frunzele de roșii fără niciun fel de problemă. Am continuat pe timpul verii, când am avut probleme cu musculița albă. La un moment dat nu știu ce s-a întâmplat cu această musculiță albă, ce a alungat-o, ce a mâncat-o, că a dispărut așa dintr-o dată. După care au apărut aceste ploșnițe verzi care numai pe roșii stau și le afectează, adică există posibilitatea să compromită total recolta. După aceste ploșnițe am observat și acest atac de tută absolută și ce să vă spun, sunt oarecum foarte supărat pentru că nu există foarte multe metode de combatere a acestor doi dăunători, mai ales pentru cei care doresc să îngrădinărească bio. Pentru anul viitor aș dori să dublez suprafața grădinii mele. Nu știu cum voi face, dar în momentul oportun vă voi informa cum voi proceda. Sper să-mi ajute Dumnezeu să am puterea necesară să mai construiesc încă un solar. Dacă nu voi construi, voi căuta să-l achiziționez și să pun și să reușesc cumva să fac o cultură rotativă, pentru că consider că în momentul actual solarul acesta este infestat de musculiță albă și de ploșniță și nu aș vrea ca pe timpul iernii să păstrez acești dăunători în solar, pentru că anul viitor cu siguranță, dacă îi voi păstra, vor face ravagii în solarul meu și este posibil să emigreze și pe la vecini. Oricum, ce vreau să vă zic, că orașul în care locuiesc eu, orășelul în care locuiesc eu, se confruntă cu o invazie de acești dăunători, o invazie cum nu s-a confruntat niciodată. Și sperăm că, nu știu, aceasta să înceteze sau să dispară. Revenind, într-un final, pătrunjelul aș vrea să-l menționez. Pătrunjelul am avut o recoltă foarte bună și asta m-a încurajat ca pe anul viitor iarăși să dublez suprafața de pătrunjel pe care am cultivat-o. Este o plantă perenă și foarte ok. Da, este atacată de melci, dar se reface la fel de bine după ce dispar melcii în perioada secetoasă și pot spune că eu anul ăsta l-am cules de vreo 4 ori pătrunjelul. Mărarul e o problemă cu el, pentru că și mărarul este atacat de melci și la început, mai ales cât este mic, este foarte firav și poate să-l distrugă. După care, dacă se dezvoltă, este ok. Are o problemă cu umiditatea, din ce am observat, și trebuie să fim atenți la această umiditate. Păstăile, fasolea, iarăși am observat că nu am avut probleme cu fasolea de nicio natură. Am mai găsit, la un moment dat, niște ploșnițe verzi pe acestea. Mazărea, iarăși, nu am avut niciun fel de problemă cu ea, decât parțial cu melcii. Dar melcii au atacat frunzele, n-au atacat păstăile, deci nu pot să spun că a fost o problemă, pentru că până la urmă frunzele au ajuns în zona de compostare. Ce alte legume am mai cultivat și nu am avut probleme cu ele a fost spanacul. Spanacul a fost chiar foarte ok. N-am avut foarte mult, am avut o bucățică de spanac, ce adevărat, la un moment dat când l-am strâns am avut un castron uriaș de spanac, l-am pus la fiert și după ce l-am fiert era undeva cât poți să ții într-un pumn. Deci, da, cam asta a fost experiența mea cu spanacul anul acesta. Și pe lângă spanac am mai avut dovlecei de copt. Dovlecei de copt anul acesta, din vreo 10 tufe pe care le-am plantat, am reușit doar pe o singură tufă să obțin 2 dovlecei. Pepenele galben, pepenele roșu care nu mi s-a dezvoltat cum trebuie, să zic, cel mai mare pepene pe care l-am avut la pepenele roșu a fost undeva la 2 kg. Iar pepenii galbeni am avut undeva, până acum am vreo 12 bucăți, 6 bucăți au fost, le-am colectat, am și consumat din ei vreo 4, pot să spun că 3 din aceștia au fost foarte ok, unul a fost sec.
efectiv fără gust, trebuia să-i pui zahăr pe el, dar aroma exista o aromă foarte puternică, doar că nu avea dulceață. Nu știu, poate am greșit eu și nu l-am plantat unde trebuie, poate l-am pus într-o zonă umbroasă și ar fi trebuit să-l plantez undeva unde este mai mult soare. Plantele aromatice anul acesta au avut un mare succes. Aici vorbesc de busuioc, vorbesc de rozmarin, vorbesc de coriandru, că dacă vă aduceți aminte, am avut perioada de primăvară foarte mult coriandru prin grădină și cimbru. S-au dezvoltat toate foarte bine și au făcut treaba, au fost plantate intercalate printre roșii, ardei și legumele pe care le-am mai plantat eu la mine în curte. Deci vă recomand, puteți să puneți cu încredere, să știți că cele de busuioc chiar se dezvoltă la fel de bine și poate chiar mai bine decât ardeiul ca și tufă. Pot să vă și arăt. Ia uitați, tuta absoluta. Am și prins-o, larvă. Deci aici, dacă vă uitați, această tufă este de busuioc. Văd că atacul tutei absolută este mai degrabă la busuioc decât la roșii. Văd că îi place foarte mult busuiocul. Da? Ce să zic? Și mie îmi place cum miroase. Cam astea ar fi informațiile pe care aș putea să vi le ofer și detaliile legate de ceea ce am plantat și rezultate, ca și rezultat, și ceea ce voi planta pe viitor. Deci refuz să mai plantez cartofi. Celelalte plante, da, trebuie să le plantez, trebuie să am mare grijă, mai ales cu vărzoasele, pentru că acolo am pierdut cel mai mult. 90% din recoltă am pierdut-o. Ideea este că anul viitor voi căuta pe cât posibil să acord o atenție dublă, chiar triplă, față de cât am acordat anul acesta și, bineînțeles, dublând suprafața, voi căuta să am în parte și de un ajutor periodic, cel puțin ca să reușesc să țin sub control această suprafață de grădină și voi căuta să vin cu metode inovative, metode noi, metode diferite, metode de plantat. Spre exemplu, una pe care aș vrea să o încerc este de a planta în sol, dar în sol se va face o groapă, se vor pune niște lemne, peste lemne se va construi acest strat. În fine, o să vedeți la momentul respectiv. De asemenea, voi căuta și niște metode alternative de încălzit, pentru că din punctul meu de vedere mă gândesc că energia electrică s-a scumpit foarte mult și nu aș vrea să folosesc în răsadnița electrică pe care am primit-o de la Dan, va fi foarte utilă, dar nu aș vrea să mai achiziționez încă una, pentru că o să am o suprafață mai mare de îngrădit, de grădinărit anul acesta și nu aș vrea să mă folosesc o altă răsadniță, să achiziționez altă răsadniță, ci voi căuta niște metode alternative prin care să-mi propagă singur un spațiu încălzit unde unde se pot dezvolta aceste răsaduri și unde pot germina, dezvolta și crește. Bineînțeles, la momentul respectiv o să vă prezint și dumneavoastră. O să vă spun și rezultatele pe care le-am avut pe timpul iernii la recoltele pe care o să le pun în grădină și în solar pe timpul iernii. Am început cu varza chel, sper că aceasta să supraviețuiască atacului mercilor care iarăși, bineînțeles, au apărut la mine în grădină din cauza ploilor, să zicem, și cu toate că e datorită ploii, bine, din cauza, de fapt, a ploilor, și sper să reușească să supraviețuiască și să se dezvolte. Și, bineînțeles, la alte recolte pe care voi căuta să le țin pe timpul iernii active și să vă prezint rezultatele, cât și despre alte metode de grădinărit inedite pe care și eu le-am văzut la alții și vreau să le experimentez în grădină. Acestea fiind zise, sper că informațiile pe care vi le-am oferit să vă ajute și pe dumneavoastră și eu vă doresc ca întotdeauna o recoltă bogată și o zi frumoasă și o toamnă frumoasă.